trebuie liniște totală să văd dacă caminele ăștia au reușit să aducă pe matușica aceasta din Calcuta până aici. Ați văzut-o? Da! Vrea să audă de la noi un cântec. Am putea să cântăm noi un cântec pentru ea? Foarte bine! Și de apa îi zbor. Asta va da? Iar nu știe de ce și asta. Everybody. Da, acum pentru ea, ca și un semn că ne bucuram că au venit la noi, să cântăm din toată inima, bine? Și Sinaia, și Simu, și Petrușan. Mai ales Petrușan. Și băieții din spate. Ok, Matușica, un cântec pentru tine. Moneta song for you. Adică Mariana.